Bună ziua, dragii mei! Decembrie 2020 va fi o perioadă deosebit de unică. Sunt prezise o serie de evenimente astronomice și unele dintre ele au un statut unic. Soarele dă tonul general al evenimentelor, arată unde sunt direcționate voința și motivația noastră. Soarele se mișcă cu semnul vesel al Săgetătorului până la 21 decembrie, când intră în semnul maestos, dar rece, al Capricornului. Între 1 și 7 decembrie, datorită influenței lui Neptun, unele zile pot fi haotice. Nu va fi ușor să separi ficțiunea de realitate. Este o perioadă bună pentru oamenii creativi și dificilă pentru gânditorii raționali. După 22 decembrie, când soarele se va afla în Capricorn, atmosfera emoțională generală va deveni mai restrânsă și mai austeră. Atenția noastră se va concentra pe rezumatul rezultatelor anului. Oricât de strălucite ar fi, va fi dificil să ne abținem de la autocritică. Soarele, împreună cu Mercur, va afecta a doua jumătate a lunii decembrie și începutul lunii ianuarie 2021. Mercur este planeta conexiunilor, contactelor, informațiilor, comunicațiilor, călătoriilor și tehnologiei. Eclipsa totală de soare, care are loc în timpul lunii noi din Săgetător, din data de 14 decembrie, va avea un efect pozitiv asupra educației, autorităților, dar trebuie să ținem cont de faptul că o eclipsă de soare poate umbri semnificativ efectul lunii noi. În mod tradițional, oamenii în această zi vor simți o anxietate crescută, o exacerbare a tulburărilor mentale poate fi observată în societate. Noi, la fel ca strămoșii noștri, suntem complet dependenți de soare. O eclipsă totală a sursei principale de lumină naturală va fi percepută foarte greu de mulți oameni. Cu toate acestea, un fenomen cu adevărat serios ne așteaptă înainte. Acesta este Marea Conjuncție, care va avea loc pe 21 decembrie 2020. Jupiter și Saturn se vor uni la 0 grade 29 minute vărsător. Astrologii cred că pe 21 decembrie, pe lângă așteptatul solstițiu de iarnă, va avea loc o mare apropiere a lui Jupiter și Saturn în zodia Vărsătorului. Ceea ce face ca acest fenomen astronomic să fie grozav este că planetele vor fi la o distanță apropiată una de cealaltă. Această conjuncție este asociată cu o schimbare a epocilor, cu o schimbare a relațiilor socio-economice, o schimbare a modului de viață și, uneori, în general, cu o restructurare globală a societății. Luna decembrie se va încheia cu o lună plină în Rac, pe data de 30 decembrie. Efectul său se va simți în primele 14 zile din ianuarie 2021. Această lună plină este importantă pentru semnul Racului în special. La lună plină, soarele va intra în contact cu Mercur în Capricorn. Mercurul, planeta comunicării și a mișcării, va fi în limitări. Se pare că vor exista și reglementări și restricții oficiale în ceea ce privește Crăciunul și Anul Nou, căci toate semnele vor afecta casa, familia și femeile din familie. Luna decembrie este un timp instabil și plin de tensiune emoțională pentru gemeni. Va trebui să-ți arăți toată rezistența la stres pentru a supraviețui luna aceasta. Vor fi probleme legate de locul de muncă, reduceri de personal, schimbări de partener, alergare pentru contracte profitabile. Prognoza astrologică prezice că vei face față cu succes tuturor dificultăților, dar este important doar să rămâi calm și să nu fii nervos în privința fleacurilor. La sfârșitul anului, ai grijă când și cum conduci, deoarece există probabilitatea de a intra într-un accident. Poate că cineva din rude îndepărtate vă va cere ajutor, așa că nu-i refuzați. În general,
va fi o perioadă relativ calmă. La începutul lunii, certurile cu cei dragi nu sunt excluse. E posibil ca în conflictele cu membrii gospodăriei tu vei juca rolul de apărător al intereselor, dar, dovedindu-ți cazul, vei risca să te cerți cu partenerul și copiii. Încearcă să eviți situațiile de conflict, nu permite celor dragi să vorbească imparțial, oferă un compromis și susține membrii gospodăriei în demersurile lor. Dragostea pentru vecini și prietenii de încredere te va ajuta la depășirea situațiilor negative în a doua jumătate a lunii. La sfârșitul anului, încearcă să nu-ți pierzi capul din complimente și noile cunoștințe. Anul nou cu prietenii și familia te va ajuta să câștigi forță pentru a depăși situațiile de criză din prima jumătate a lunii. Dacă ești singur, aventurile de scurtă durată nu te vor mai tenta și vei aspira să găsești adevărata iubire. Va trebui să ai puțină răbdare. Vei avea șansa ca spre sfârșitul lunii să ai o întâlnire care să-ți întoarcă viața pe dos. O lună dificilă îi așteaptă pe gemeni în ceea ce privește munca. La mijlocul lunii, intriga și bârfele sunt probabile. Notorietatea despre tine se va răspândi rapid în întreaga echipă și va ajunge la biroul șefului. Totul va fi împotriva ta. Cu toate acestea, prognoza spune că până la sfârșitul lunii vei putea remedia situația și vei întoarce favoarea conducerii. În a doua jumătate a lunii va trebui să cureți restanța la locul de muncă. Din fericire, vei găsi puterea de a face față tuturor problemelor de muncă. Decembrie va aduce noi oportunități pentru dezvoltarea afacerii și expresia creativă. Va trebui să ai răbdare. Situația se va debloca în curând. În sectorul financiar, totul va fi instabil. Te așteaptă cheltuieli neplanificate care îți vor putea deschide o gaură în buget. Chiar dacă grijile financiare îți îngreunează viața, nu te descuraja. Desigur, va trebui să strângi cureaua și să limitezi cheltuielile inutile. În a doua jumătate a lunii, circumstanțele îți vor permite să efectuezi tranzacții financiare foarte profitabile. Cât privește sănătatea, starea ta fizică în decembrie va fi stabilă. Răceala este posibilă, dar nu va fi gravă. Fundalul emoțional este ceea ce gemenii trebuie să se gândească în decembrie. De prea mult timp te afli în cercul personalităților neplăcute care au luat prea multă energie spirituală. Acum trebuie să fii hrănit cu energie pozitivă. Urmează-o la copiii tăi, la persoana iubită. Acum ei știu despre problemele tale psihologice și, prin urmare, te ajută de bunăvoie să faci față oboselii și apatiei. Când tratați boli, încercați să nu recurgeți la medicină alternativă. Astrele te sfătuiesc să faci sporturi nautice. O vizită regulată la piscină te va ajuta să fii într-o formă bună și să te menții într-o formă fizică excelentă.